Bună ziua și bine v-am găsit într-un nou episod de Minecraft. N-am mai postat de mult, dar azi vom posta Hypixel. Uitați skin-ul, așa mai de Crăciun și noi. Chiar dacă a trecut, tot e iarnă. Nu e multă zăpadă, dar mă rog. Am intrat în Hypixel, stai un pic. Așa. Am jucat cu niște colegi și am făcut un pariu să jucăm fără VDF și Brickness-uri. Și Skywars. Haha. Brule. Bă, dar cum să spui numele așa? Where is the chest? Este doar sub pământ. Fuck me. Why? Ce? Skywars ciudat. Acum să ne ducem spre ultimul chest. Și urcăm cu dracu. Și cum să urc? Nici măcar pickaxe n-am. Cel mai nașpa Skywars. Dacă citește scrie pe ea, spune că... Aceste cupoane care nu vină niciodată! Spune-mi în viața eternă de prietenie! Cred că am nevoie de o îmbrățișare doar așa! Îmi arătați cuponul? What? Nu am prietena lui Judy, o să-i facă povestea mult mai credibilă. Sincer, scumpo, bine că ai învățat-o pe Judy să se joace ca un copil. Hei, la ce spune surorile mari? Judy? Ce se întâmplă acolo? Saxofon cu Queen. M-am gândit să fac jocul un pic mai distractiv și am adăugat niște lasere. Nu facă fata, nu a adus trusa de prima după. Nu, ce zice dacă aduc eu trusa și tu te gândești ce-i spune mamei? What a skin. Ce? Stați un pic. Stați. Haide, du-te-ar. Mă omoară ăștia. În sfârșit. Normal. Da. Dar nu mai îmi dă vulp.
Hai să jucăm tot. Scuzați pentru aceasta. Ce șmecher are ăla skin-ul. Așa. Aici, așa. Așa. Gata. Du-te, armata! Du-te, armata de serverul mății de boi! What the fuck? Le arăt. Dacă aș avea cameră, dacă mi-aș mai pune, ați vedea ce arăt eu. Vă dau nicio. Degetul mijlociu. Și acum traducere. Pula. Jojo Simon says. Hop, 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 hop. Hai, fuck. Fuck this server. Nu, am început. Fuck you. La fix. 45. You broke the glass. I broke the glass. I broke the glass. Don't jump. Called leg jacks. Employees. Yeah, Soapy.
Și cam ăsta a fost episodul de azi. Ne vedem data viitoare.